Spălător de mâini pentru grădină, segment Gamma Premium, este mult mai calitativ decât spălătoarele de mâini pe care le livrăm acum. Segmentul de 530 litri pe secundă, volum și 20 de litri. Este dotat cu un robinet mult mai calitativ și însăși materialul din care e fabricat este mult mai calitativ. Robinetul se livrează în interior spălătorului de mâini, deci este cu garnitură de detanșare care se montează în interior, deci la exterior dumneavoastră nu vedeți, se montează la interior ca să nu curgă. Și plus mai are o duză cu garnitură inclusă aici. Produsul este fabricat în România, este disponibil în stoc, are codul de bare pentru vânzări rapide, comandați!